Cât poate valora liniștea pentru tine? Okay. ...46 de metri pătrați utili în interior, cât și o terasă generoasă de 17,6 metri pătrați și o priveliște superbă asupra pădurii. Beneficiază de sistem Smart Home cu controlul apei, temperaturii, alarmă, cât și o clanță Smart Lock, toate controlabile de la distanță. Dacă te-am stârnit interesul, te aștept cu drag la vizionare.